Ciao, sunt Marlen de la Savuri Urbane, iar astăzi vom veni către dumneavoastră cu o mult așteptată rețetă în format video, cea de albinița sau dulcinea. Această prăjitură care este una dintre favoritele românilor pentru mesele de sărbători, că este Crăciun, că este Paște, zile onomastice, de toate, acolo va fi. O prăjitură cu foi cu miere, cremă de griș cu unt și în mijloc un gem de măceșe, iar la final tăiată elegant și pudrată cu zahăr pudră. Așa că haideți să vedem cum am ajuns aici și ca să fie experiența mai completă vă vom lăsa în descriere linkul către rețeta scrisă, pentru că acolo veți avea mai multe sfaturi scrise, unele aspecte explicate mai în detaliu și vă va fi foarte de folos. Așa că hai la treabă. În primul rând ne vom face jumătate din rețeta de pe site, deci pentru o tavă de 20 pe 30 cm, din care ne vor ieși cam 1,5 kg de prăjitură. Produs finit. Produs finit. Așa că în acest caz avem nevoie de 450 de grame de făină, 125 de grame de zahăr tos, 100 de grame de miere, coaja lasă de la plămâie și portocală. Da, jumătate, numai că e jumătate de porție. Da? Trebuie spus că asta e adiția mea, că în rețetele de pe net nu sunt așa ceva, dar cu lămâie și portocale e atât de bună și mai ales că e o prăjitură de Crăciun, extraordinar de fain ies foile așa. O jumătate de lingură de bicarbonat de sodiu, 60 de grame de unt gras, niște zahăr vanilat, bourbon, sare, un praf evident, bun, da, și 5 ml de lapte. Exact. Și un ou, asta avem nevoie pentru foi. Și pentru umplutură vom avea nevoie de, în primul rând, pentru crema de griș, 60 de grame de griș, 150 de grame de unt gras, 250 de ml de lapte, 125 de grame de zahăr, un pliculeț de zahăr vanilat și, pentru a completa restul umpluturii, mai aici gem de măceșe. La care cum îi zicem noi acasă? Hatch and patch. Așa. Este de la Sibiu sau Hatcherly, pastă de măceșe, asta e făcută de noi. Nu folosim chiar tot ce e acolo, dar în general la albinița se pune un gem acrișor la mijloc. Poate fi și o pastă de vișine, un gem de caise, unii pun de prune, mie mi se pare acrișorul ăsta cu măceșe merge fain, sau de zmeură. Mai întâi punem la topit într-o căticioară, vom pune zahărul, untul și cu mierea împreună. Și bineînțeles că mitul popular care circulă, nu e așa pe internet, e că mierea devine toxică prin încălzire. Eronat. Mierea nu devine toxică prin încălzire, ci doar își pierde proprietățile terapeutice. Pentru că toată turta dulce din lumea asta pe care o fac nemții și englezii și toate gingerbread, toate sunt cu miere încălzită și n-au fix nimic, nu muri nimeni de ea. Și o lăsăm să dea aproape în clocot, tot mixul ăla de acolo. Că aici o să fie o chestie foarte faină. Noi pe site n-am făcut așa. Să știi că o cititoare din Cluj, care a locuit mult la Moscova, mi-a zis, zice, mă, Oana, să știi că rușii, că asta e o prăjitură de origine rusești, foi cu miere. Fac chestia asta, încălzesc întâi untul cu mierea cu zahărul și pun bicarbonatul acolo și îl încălzesc. Și asta o să vezi că o să facă un fel de spumă, ca o reacție și dă un gust extraordinar de bun aluatului. Și așa că și pentru noi în premiere, da, atâta o să punem, dar stai să fiarbă tot ce e acolo. Zice că așa se face corect. No, e foarte curioasă, să vedem ce iese. Oul întreg. Acum acolo pui praful de sare, vanilia, cojile rase de citrice. Mai pune pentru că e 450 de făină, încă o dată. Dacă trebuie să focul mai mic. Am făcut mai mic. Vanilia. Și coș de lămâie și portocală, așa, jumate din fiecare raz. Și facem la fel și cu coja de portocală, tot așa, de la o jumătate. Deci jumătate de lingură, că e jumătate de porție. Așa. Pune și amestecă. Deci fain, a făcut spumă. Da, și de-aia trebuie un recipient înalt, că se umflă de numai, deci nu lucrați în tigăiță sau ceva. Ridică cu lingura să vadă lumea ce faină e spuma, uite. Asta e reacția. Perfect, trage deoparte, lăsăm la răcorit. Bun. Și continuăm cu laptele, cu ou și aromele. Și aici avem, cum am spus și mai devreme, oul cu coje de citrice, zahărul vanilat și pic de sare. Și lapte. Un pic să se omogenizeze tot. Bun. Și acum pregătim robotul.
Acum că avem toate părțile pentru foi pregătite, vom pune făina în robot. Și împreună cu spuma. Spuma de Deci, făină. miere cu zahăr, cu unt și bicarbonat. No, toarnă acolo. Uite ce fain e caramel. Vezi ce fain s-o și închis la culoare. Așa. Avea dreptate cititoarea noastră, bine că am ascultat-o. Deci asta o să fie cu totul la alt nivel albinița. Cu gust intens de miere caramelizată și de zahăr ars. Adăugăm și ouăle bătute cu laptele. Și acum echipăm cu cârligul pentru Frământat. aluat și frământăm rapid un aluat moale. Îl compactăm mai mult. Din când în când mai oprim și mai curățăm cu spatula ce aici pe pereți. La fundul Făină. vasului încearcă să te bagi cu spatula, că Da. acolo totdeauna e La fundul vasului. zona în care mai rămân chestii. Și frământăm din nou, așa, la viteză mică. Miroase a biscuiți. Și gata, nu-l mai frământăm, că nu avem de ce. Uite ce a luat fain a ieșit. Nimic nu mai trebuie. E cremos, e moale, superb. Aluatul e gata, acum a venit vremea să-l întindem. Îl vom pune în două tăvi, deci îl vom cântări. Da. În mod normal, din porția dublă ies 4 foi. Acum ne facem două. Două pe care de apoi- cât stăvile? 30 pe De 40. 30 pe 40. Și le vom tăia în două ca să avem 4 foi. Știi? Dacă facem numai două, în două tăvi lucrăm. Da. Și ce am mai pregătit? Hârtie de copt, un Hârtie pic de de făină copt. și sucitor. No, Da. acum scoate aluatul să vadă lumea cât e de fain. Poți să-l iei în mână, că e călduț. Că acum și prelucrăm, nu mai stăm. Nu e foarte Un fain. aluat prietenos. Consistența, da. Hai să vedem. 840. No, deci 420. 420. No, acum scoate-l și fă două bucăți de 420. Bun, avem două bucăți de 420 de grame. Am spus, fiecare va merge în câte o tavă. Și ne pregătim zona de întins. Întindem fiecare bucată de luat pe de 30 pe 40 și întindem direct pe foaie ca să fim mai eficienți. Și Uite Cu ce foaia ușor ne merge. și Și-a luat prietenos. orientăm. Excelent. Am făcut foaia, iar acum o vom tăia în două. Avem și linear aici ca să fim siguri. Rigla, nu știu, cred că e a mea, cred că e bună, Ami. Na, și acum mai trage o tăietură la mijloc frumos și o să obținem din start două foi. Apasă cu liniarul și în momentul ăla e marcaj. Gata. Și acum tai. Cu cuțit, cu ruletă, cu ce vrei. Punem primele două foi în tavă. Și la fix, fără să tăiem. Le aranjezi frumos la capete să stea plate. Am făcut cea a doua foaie și procedăm la fel. O tăiem și o punem în tavă. Și acum le înțepăm cu o furculiță din loc în loc, să nu se umfle necontrolat. Și mergem cu ele la cuptor, la 200 de grade, cuptor preîncins, câte minute? 7 minute le minute. coagem. Eu le bag direct pe două niveluri. Poate după 5 minute schimb tava de jos cu aia de sus și le mai las 2 minute. Revenim. Bun, am scos ambele foi de la cuptor. În funcție de cuptor poate 7 sau 6 minute. Aceasta a stat 7 minute, asta 6 și se vede o diferență, deci Na, nu stați cu ochii cuptorul pe nostru de ele. acasă, dar e bine să fie rumenit în manual, Da. să știi. Acum avem Repede. pregătit un grilaj. Da, O scoatem aici, dăm deoparte tava fierbinte. desprindem foile, o dăm ușor să fim siguri că sunt desprinse și apoi ușor cu cuțitul sub ca să le desprindem și pe ele. Nu ridica. Așa, asta e mișcarea. Mergi pe sub și tot întorci grilajul. Ca să fii sigură că ai desprins tot. Și până tragi hârtia. Astea sunt moi acum cât îți fierbim și se vor întări să fac biscuit. După Și așa trebuie să aceea. și fie, trebuie să fie Rigide, rigide. nu elastice. Dacă sunt elastice, semn că e necoaptă. Mă refer după răcire. Dar să faceți imediat cum le-ați scos.
Și avem foile care vor sta acum la răcorit. Cu cât timp înainte se pot face? O lună. O lună, cred. Deci este un mare avantaj pentru gospodine. În noiembrie, deja prin 20-25 noiembrie, putem face foile de albinița, le lăsăm la răcorit, le învelim în hârtii de copt și le ținem în cămară în cutii de carton. Ele devin tot mai fragede, deci cu o lună înainte se pot face. No, până se răcoresc, hai să facem crema. Să ne apucăm de prima parte a umpluturii. Grișul, vom pune laptele întâi, punem și plita, punem zahărul vanilat și zahărul tost și un pic de sare. Grișul îl vom adăuga abia când înainte să înceapă să fiarbă. Înainte neapărat, că dacă îl pui chiar când fierbe laptele, se face cocoloașă tot. Iar acum, hai să punem și grișul. Și de-aia bine să lucrezi cu telul, dă-i. Eventual mai fac focul mai mic? Da. Și la un moment dat când telul devine inutil, trecem la lingură de lemn. Dar telul e bun acum în prim faza să se înnoie cocoloașă. Și lăsăm grișul la fiert câteva minute, conform indicațiilor de pe ambalaj. Poate dura 5 minute, 7, în funcție de granulație. Este un griș foarte fin, asta după mine în 5 minute e fiert. În timp ce facem grișul, ne asigurăm că untul e scos din frigider și se încălzește încet la temperatura camerei. Nu punem untul în grișul fierbinte, nici vorbă. După ce se va răcori grișul și ajunge și el la temperatura camerei, o să mixăm întâi untul, spumăm cu mixerul și punem bucățele din grișul cu lapte. Uitați cam așa, cam asta este consistența. Trebuie să fie dulce, foarte dulce, fiindcă oricum va veni combinată cu unt. Și după ce a clocotit, o tragem de pe foc și o lăsăm să se răcească la temperatura camerei. Mai să vedem cum facem crema. Pentru albinița avem aici niște unt la temperatura camerei, pe care îl vom pune într-un bol și îl vom spuma cu mixerul. Grișul s-a răcit bine de tot, Da. uite ce cum s-a închegat, că l-am mai amestecat până s-a răcit, să nu facă crustă. Așa, solid, jiggly. Dă-i și freacă untul întâi. Iar acum punem grișul. Jumate și jumate, hai că nu e foarte mult. Nu trebuie mixat mult între ture, că se desface imediat grișul. Pune pe Și tot acum acum pun restul, tot restul. câtul e acolo. Și curăță bine cu spatula cratița. Așa. Asta e o cremă care de obicei nu se taie, eu n-am pățit să mi se taie crema de griș cu unt. Și uite ce faină e, cremoasă, spumoasă, are volum. Asta e diferența, că în alte rețete, gospodinele pun untul în grișul fierbinte și de seama că se topește și nu mai are volum, nu mai are ținută crema, e ca un piure. Nu stăm pe gânduri, nu o dăm la rece, așa cum e acum în stadiul ăsta, trecem la umplerea prăjiturii. Revenim. Bun, haideți să umplem foile cu miere pentru prăjitura albinița. Aici crema de griș și pasta de măceșe. Hatch and patch. Avem foile în care le-am păstrat în Hârtia de copt, hârtia de într-una copt. din colile în care s-or copt și acolo tot aia e tot o coală. Exact. Iar pe asta vom monta. Nu montăm direct în vasul de servire, pentru că mai durează până atunci. Prima Și foaie. începem prima foaie. De pe prima Ce-am zis, foaie. unde are bule din alea că s-au umflat, apasă ușor cu degetul, n-are nimic că se rupe, apasă. Că altfel o să-ți stea, știi cum, în văi o să fie mai multă cremă și acolo mai puțină. Apasă că se așează. O să avem 2 rânduri de cremă și un rând de gem. Și atunci jumate din cremă. Asta e cremă de griș cu lapte, de-aia arată așa, nu-i tăiată, că n-are ce, e grișul în sine, de-aia apare granulată. Și o netezim frumos și cu grijă. Ce mai trebuie spus? Că albinița e genul de prăjitură care trebuie montată cu măcar 3 zile înainte de servire. Cel puțin. Cel puțin. Are nevoie de timp de frăgezire, în principiu la cămară, nu la frigider, sau la temperatura camerei, măcar prima zi să o lăsăm, ca să apuce să se înmoaie un pic foile. Pe urmă o putem trece și la frigider în cutie cu capac sau învelită bine în folie de plastic. O să vedeți că o să o și presăm și o lăsăm așa măcar 48 de ore înainte de a o porționa. Ea e tot mai bună pe zi ce trece. Vezi, de-aia ți-am zis să desfințezi bulele. No, altfel ar fi avut munți și văi, știi, și era stratul de cremă bagros ba subțire. Ok. Iar acum, Următoarea, foaia numărul 2. foaia numărul 2. Cum e? Tare. Da. Vezi, nu e coșcovită, nu e elastică să lasă în mână. Pune. Am și decis că ăsta mai coapte să le punem la mijloc ca să aibă și sus și jos umplutură, știi, să se înmoaie. Na. Iar pe setul acesta vine gem. Gem. Nu tot cât e acolo. Nu tot. Vreo 3-4 linguri sau 3 linguri bune.
Tu ce ai acolo, linguriță, nu pune mai mult. Este gemul meu preferat pentru clătite, că sunt lingurițe. Da, linguriță. Și încă un pic. Pun și... Și în colțul ăla și acum îl netezești frumos cu spatula, că acolo e mai puțin de un borcan ce am pus noi. Și întoarce întotdeauna tocătorul și spre tine, ca să ai perspectivă, să vezi ce faci în toate părțile. Într-un final am pus cam 200 de grame de gem. Zic că... Păi să fie, Da. că ăsta e fain acrișor. Acum venim cu următoarea foaie deasupra. Foaia numărul 3. Le aliniem să nu... Să nu avem pierderi, cum va trebui la un moment dat să tăiem așa 1 centimetru din margini. Da. Încercăm iarăși să... Spargem munții. Și punem cealaltă jumătate de cremă. Așa. Și ca și la primul strat, ne asigurăm că avem cremă peste tot. Acum tu ai împărțit ochiometric, dar cine vrea perfecțiune cu cântarul. Cântărești crema și împarți la 2 să știi cât pui. După mine e un pic mai puțină pe primul strat, dar acum asta e. Încheiem cu ultima foaie. Punem în poziție. Apăsăm un pic. Cum îndoim hârtia. Punem deasupra și punem tocătorul ca și presă. Și cred că mai punem încă unul, că Da, să ca e să cam fie- ușurel. Și o lăsăm așa la cămară 2 zile. 2 zile. Am lăsat prăjitura albinița 12 ore la temperatura camerei cu presă, iar apoi ultimele câteva ore am pus-o la rece. Iar acum haideți să o tăiem și să ne pregătim de servire. Haideți să o și vedem. Faină. Iar acum haideți să începem să o tăiem. Vom tăia în feliuțe subțiri de 1 centimetru, 1 centimetru și un pic. Iar apoi după ce le tăiem în bucăți de mărimea aceasta, le vom mai face în 3. Așa. Și rămânem cu niște felii foarte gingașe și elegante și drăguțe. Procedăm așa cu toată bucata aceasta, această jumătate, ca mai apoi să aranjăm pe platou și să servim. Am tăiat prăjitura, albinița sau dulcinea în feliuțe foarte micuțe, drăguțe și elegante. Le-am așezat pe un platou, iar acum urmează să le pudrăm cu niște zahăr pudră. Punem din belșug pe ele. Bun. Și de efect, ca să avem așa o felie mai specială, vom pune asta un pic așa, ca să se și vadă mai fain secțiunea. Uitați ce faină este secțiunea, iar prăjitura asta va deveni tot mai bună pe măsură ce va mai sta. Este super bună și acum, dar stați să vedeți mâine, poi mâine, răspoi mâine. Foarte faină. Și iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. Sperăm să vă placă. Nu uitați să vă uitați și în linkul din descriere cu rețeta scrisă. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share și să ne lăsați un comentariu, să ne spuneți cum vi s-a părut și să ne revedem cu bine în următoarea rețetă. Ciao!